De 2000 de ani. De 2000 de ani se aude o voce, când mai puternic, când doar un ecou. Mireasa mea, mult nu mai e și iată, curând, curând, eu voi veni din nou. Cuvintele ce ți le-am spus în noapte, acolo, în grădina Ghețimani, nu și-au pierdut puterea nicio clipă, ci au rămas aceleași peste ani. Ți-am spus atunci când vremea de pe urmă, fără de legea se va înmulți, și în inimile celor nestatornici sublima dragoste se va răci. Păcatul a ajuns azi o virtute, să fii curat și sfânt e demodat. Lumea își alege idol ca modele, pe când pe mine în iesle m-a uitat. Sodoma și Gomora s-ar ascunde, s-ar rușina de ce se întâmplă azi, dar tu păstrează-ți haina nepătată, veghează de pe stâncă să nu cazi. Mi-am dat viața ca să ai viață și sângele pe Golgota am vărsat și te doresc cu o gelozie sfântă departe de întinare și păcat. Te vreau lumină într-o lume oarbă și sare într-o lume fără gust. Te vreau o călăuză pentru alții pe drumul mântuirii cel îngust. Când zorii mântuirii se arată și noaptea de păcat e pe sfârșit, veghează în tăcere și așteaptă cu vasul plin și cugetul sfințit. Ajută azi pe cel ce e în nevoie, împarte pâinea ta cu cel sărac și în dragoste îmbracă pe orfanul ce stă la colț de stradă desbrăcat. Adu-ți aminte de ale mele fapte, când printre voi umblam ca pământean, nu fi lăvit, nici preot fără milă, ci fii și tu un bun samaritian. Eu știu că e greu ca să trăiești în lume și să-ți păstrezi credința ce ai primit, dar îți voi da putere în orice vreme să biruiești cum eu am biruit. Eu văd că adesea ești batjocorită, lovită și hulită de dușman, dar ce frumoasă-i jertfa ta privită de aici de sus, din noul Canaan. Da, știu ce simți și văd atale lacrimi, că sunt cu tine în fiecare pas și când ți-e greu, eu îți ridic povara, din brațul meu nici când n-am să te las. Am pus un înger să stea lângă tine atunci când treci prin valea de încercare, iar lacrimile cele verși, știi bine, le voi preface în mărgăritare. Vor încerca furtuni să te înspăimânte, lovind mereu corăbioara ta, dar să privești în Golgota pe munte și marea de încercare va tăcea. De-ai ști cum urlă valuri înspumate și cum cel rău pândește ca un leu, dar nu te teme, peste acestea toate veghează mâna mea de Dumnezeu. Iar în curând, când peste lumea întreagă o mare încercare va veni, pe brațul meu vei fi în siguranță, de marele necaz te-o izbăvi. Puțin mai e din noaptea întunecată, mai rabdă doar puțin, de dragul meu, căci, iată, o răsplată minunată, ți-am pregătit-o aici în cer, chiar eu. Aici în slavă este sărbătoare, oștirile cerești s-au pregătit, așteaptă doar a trâmbiței strigare, să te primească în raiul strălucit. S-a împodobit tot cerul cu splendoare și îngerii se bucură nespus. Cu ei și eu aștept cu nerăbdare măreața zi cea fără de apus. Pe nor de slavă voi veni spre tine și în văzduh apoi ne-o întâlni și vom zbura spre zările senine, spre veșnicia care va veni. Uitate vor fi lacrimi și suspine, dureri și boli nici când nu vor mai fi, ci pace, fericire și iubire ne-or însoțin eterne bucurii. Amin.